Ți-e Nici rușine pentru de un milion cameră. de euro. Eu zic să nu mai exagerez pentru 1.000.000 de euro. Niciodată. Când îi vede 1.000.000 de euro aici, îi zici, dă camera, dă camera. Aduc camera. Uite, tu dacă mi-ai pus banii pe masă, Așa, Așa. îmi pui banii pe masă, da? da. Eu niciodată nu mi-aș face treaba asta. Crezi Înțeles? tu? Niciodată în viața mea. De ce? Că te văd alți oameni? Mă ved oamenii în toată România, dar eu nu fac treaba asta niciodată. Mie îmi place să fiu un băiat cu minte și cu minte de casă, să-mi fac treaba mea, mai fac și eu treburile mele, mai ajut pe tata, pe mama. Uite, ieri am desfăcut gardul și ajut pe tata, frate. Decât să-mi văd mai bine să fac treaba asta, mai bine îmi iubesc familia și nevasta. Atât vreau. Păi da, filmele astea era ca și un job, adică nu era ca și cum știu. o înșelai pe Cerasela. Dar nu mă interesează, chiar dacă mi-a dat și 1.000.000 de euro, eu treaba asta n-aș face. A Eu fost de ce aș montat face bine treaba de asta? acasă. Păi, cred că l-a montat bine de acasă. Păi,